Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. Ieri s-au făcut 80 de ani de la eliberarea lagărului nazist de la Auschwitz-Birkenau. Am urmărit cu atenție toate evenimentele care au decurs în străinătate, pentru că în România nu s-a întâmplat nimic. Din păcate, așa cum am văzut cu toții, nici un politician de top român nu a participat la comemorările acestui masacru imens, acestui holocaust. Cu toate că pe teritoriul României, așa cum știm, peste 100.000 de evrei și-au găsit sfârșitul, bineînțeles, trimiși de pe teritoriul României în lagărele naziste de exterminare. Așa că nu înțeleg nici acum de ce nicio autoritate de top a României, nici fostul președinte Iohannis, care era atât de priceput în astfel de evenimente până acum, nici Ciolacu, premierul Ciolacu, care este tot mai prezent pe TikTok, nu au participat la niciun fel de eveniment, nici în țară, nici în străinătate, pe această temă. Să vă fie foarte, foarte mare rușine, îmi fac eu datoria astăzi și o să vă prezint niște poze de la acel eveniment, o galerie foto de la 80 de ani, așa cum vă spuneam, de la eliberarea lagărului de concentrare de la Auschwitz-Birkenau. Și aici avem niște poze însoțite de niște amintiri pentru unii, niște poveți noi pentru alții, pentru noi mai tineri, care ne arată ce s-a întâmplat, ororile acestui holocaust nazist. Și suntem la 80 de ani distanță, la 8 decenii, de la acel moment în care, iată, istoria parcă se repetă și noi parcă n-am învățat nimic din această istorie, oameni buni. Din păcate, oamenii tot mai des sunt tentați să meargă pe aceeași retorică legionară, neolegionară, nazistă, care a existat acus 80 de ani, acus 8 decenii. Așa că vă mai spun un singur lucru pe această temă și apoi trecem la subiectele noastre principale. Istoria se repetă atunci când cei dispuși să-și o reamintească sunt mai puțini decât cei dispuși să o uite, să o dea uitării. Și un mesaj pentru președintele Iohannis și pentru Ciolacu, pentru premierul Ciolacu, să vă fie rușine. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: rafinăria de petrol Ryazan din Rusia a fost suspendată după atacul cu drone, pierderi inamice în ziua 1070 a războiului din Ucraina, pierderi rusești, șeful generalilor din Uniunea Europeană spune că Uniunea Europeană ar trebui să trimită trupe în Groenlanda și o să vă arăt despre ce e vorba, pentru că vrea să descurajeze o invazie a lui Donald Trump. Zelenski spune despre mobilizare. Dacă jumătate din armată s-ar disponibiliza, ar fi fost mai bine să ne fi predat din prima zi. Și acum trecem la știrea potrivit căreia rafinăria de petrol din Ryazan a fost suspendată după atacul cu drone. Această rafinărie din Ryazan ne aducem aminte foarte bine că a fost țintită, a fost luată la ochi de către ucraineni în mai multe rânduri, iar potrivit Reuters, rafinăria de petrol și-a suspendat operațiunile în urma unui atac al dronelor ucrainene la sfârșitul săptămânii trecute. Potrivit unor surse, un depozit de petrol de la uzină a luat foc. Printre echipamentele avariate se numără și un pasaj feroviar și o stație de tratare hidraulică, care sunt folosite pentru îndepărtarea impurităților din produsele petroliere.
Echipamentul de umplere feroviar deteriorat, nu se efectuează transportul feroviar, prelucrarea petrolului a fost oprită. O altă sursă a declarat că transporturile au fost suspendate de vineri, confirmând de asemenea că fabrica și-a oprit operațiunile din cauza incapacității de a exploata produsele petroliere. Și mai jos avem ce a precedat acest eveniment, încă din data de 24 ianuarie, când atacul ucrainean cu drone a avut efect. Mergem mai departe la această știre destul de interesantă, care ni se spune că Uniunea Europeană ar trebui să-și trimită trupe în Groenlanda, potrivit principalului general al Europei. Generalul senior al Europei, al Uniunii Europene, a spus că blocul european ar trebui să trimită trupe în Groenlanda pentru a trimite un semnal puternic, așa cum vă spuneam, pe fondul sugestiilor din partea lui Donald Trump că Statele Unite ar putea ocupa teritoriul. Generalul Robert Bridger, președintele Comitetului Militar al Uniunii Europene, a declarat că ar avea sens să staționeze trupe din țările UE în Groenlanda, potrivit unui interviu cu Welt am Sonntag din Germania. Și, bineînțeles, ne aducem aminte că așa s-a întâmplat. Trump crede că Groenlanda este un sat fără câini, dar iată ce spune generalul. După părerea mea, ar fi important nu numai să staționăm forțele americane în Groenlanda, așa cum a fost cazul până în prezent, ci și să luăm în considerare staționarea soldaților Uniunii Europene acolo în viitor. Acest lucru ar trimite un semnal puternic și ar putea contribui la stabilitatea în regiune, a adăugat el. Washingtonul are deja 200 de militari staționați la baza spațială Pituffik, n-am mai auzit de baza asta, partea unui sistem de avertizare timpurie a rachetelor și a centrului de supraveghere prin satelit din nordul insulei. Comitetul Militar al Uniunii Europene este cel mai înalt birou militar al Consiliului European, dar servește doar ca organism consultativ și nu are o armată proprie dedicată pentru a conduce misiuni. Din păcate, pentru că Uniunea Europeană ar trebui să-și constituie propria sa armată, pentru că vedem ce se întâmplă cu Putin, să nu ajungem să o constituim prea târziu, pentru că atunci deja suntem învinși. Și aici nu mă refer la americani, pentru că nu cred că va fi un atac între un război între America și Europa. Mă refer la ruși. Rușii abia așteaptă să pună lăbuța pe cât mai mult din estul Europei. În cele din urmă, un astfel de pas ar necesita o decizie politică, a spus acesta, deoarece desfășurarea trupelor ar necesita aprobarea guvernului și a guvernelor naționale NATO, conduse de către Statele Unite, care este principala alianță militară a blocului. Deși Groenlanda face parte din UE ca teritoriu de peste Mărea al Danemarcei, Europa, precum și SUA, ambele au interese în ea, a adăugat generalul, invocând materiile prime și locația strategică, bineînțeles. Și aici avem niște poze cu Trump, care și-a exprimat interesul de a face Groenlanda o parte din Statele Unite și n-a exclus să folosească puterea militară, economică pentru a convinge Danemarca să o predea. Da. Bun, trecem mai departe la următoarea știre, mi se pare foarte importantă. Zelensky spune despre mobilizare: dacă jumătate din armata ucraineană s-ar duce acasă, ar fi fost mai bine să ne predăm încă din prima zi. Și ce spune președintele Zelensky? Iată, legea marțială, în conformitate cu legea, prevede mobilizarea oamenilor de la vârsta de 25 de ani, iar pentru ca armata să se întoarcă acasă, Rusia trebuie să fie obligată să pună capăt războiului rapid. Într-un interviu al lui Zelensky cu jurnalista italiană Cecilia Sali pentru ziarul Il Figaro. Potrivit președintelui, există cereri privind întoarcerea personalului militar acasă, dar până acum acest lucru nu este prevăzut de lege, adică legea marțială prevede mobilizarea oamenilor și a tuturor resurselor care sunt în țară, a spus șeful statului. Și aceasta, din păcate, este provocarea acestui război și de ce trebuie să-l grăbim cât mai mult posibil pentru a forța Rusia să pună capăt acestui război. De exemplu, jumătate din armată, pur și simplu, dacă ar pleca acasă, ar fi fost mai bine să fi renunțat la război
încă din prima zi, pentru că dacă mâine jumătate din oameni pleacă acasă, Putin ne va ucide pe toți. Da, aceasta este o știre destul de importantă în care Zelenski explică foarte, foarte bine importanța mobilizării. Bun, și discutăm acum și despre pierderile rusești în Ucraina. Potrivit General Staff, Stafului General al Forțelor Armate ale Ucrainei, în ziua 1070 a războiului, a 2025, pierderile totale rusești au ajuns la cifra rotundă de 833.000 de militari, morți și răniți, dispăruți sau prizonieri. În ultimele 24 de ore, Rusia a pierdut 1380 de militari, așa cum se vede, 5 tancuri, numărul de tancuri se apropie de 10.000, 9.876 în acest moment, 12 vehicule blindate de luptă, peste 20.000 pierdute, peste 20.500 și 27 de piese de artilerie, peste 22.000 de piese pierdute. Deci Rusia pierde în continuare foarte, foarte mult echipament, foarte, foarte mulți oameni. Din păcate, se vede că nu se învață minte și, din păcate, o spun cu tristețe, pentru că Putin vrea să continue războiul, din ce am văzut, toate declarațiile lui și tatonările, vrea să continue războiul pentru că, în acest moment, Rusia se găsește într-o poziție de forță și atunci, da, trebuie să continue războiul. Dar eu zic că pe partea economică poate să fie afectat cel mai mult, adică pe petrol. Nu știu dacă vor reuși americanii să prăbușească prețul petrolului așa cum a promis Trump, pentru că ieri Arabia Saudită am văzut că le-au dat un pic de flit. Așa că singura posibilitate este forța în momentul de față, o forță care, din păcate, nu prea își face efectul în momentul de față. Bun. Cu aceste știri vreau să închei acest material cu îndemnul de a da like, share dacă ați găsit, dacă ați descoperit informații utile în acest material, astfel încât să ajungă la cât mai multă lume. Și în ceea ce urmează vă prezint un slide cu cele mai importante știri din Ucraina și, bineînțeles, cu hărțile actualizate la zi ale fronturilor din Ucraina. Mulțumesc mult și nu uitați să vă abonați la canalul nostru de YouTube, la Animatura.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.